dragii mei, eu sunt Kitty și astăzi vom filma al doilea episod din Kitty's World. Îmi pare rău că v-am lăsat 2 sau 3 zile fără video, dar cred că ați văzut și în episodul de Subway Surf și doream acum în episodul acesta să vă spun că acela a fost doar un video special. Pentru că acum jocul merge super prost. Am încercat să mai filmez un episod din avans, dar merge super rău. Și nu pot să mai joc. Dar din păcate asta e. Acum suntem aici la noi pe lume. Totul e bine și frumos, dar nu avem torțe. Nu-i bai că luăm piatra să ne facem un furnal, să ne prăjim cărnița, să facem cărbuni, pickaxe, arme de piatră. Și apoi o să ne băgăm în cave-ul ăsta să minăm. Uite ce Doamne, foarte lucrat. Că nu ar fi așa de mare chestia. Da, o să mă bag să prăjesc niște lemn, că n-am avut noroc să găsesc cărbune. Uite o iză, dar nu o să merg acum după ea. Uite și acolo avem un cave, deci haideți să mergem la el, la cave-ul acela. Pare un cave unde m-aș putea adăposti noaptea și pare mai ok. N-am piatra? Ba da, doar că n-am crafting table pe jos. Fac un furnal. Pe jos întâi să-mi fac niște charcoal. Pun aici la prăjit și să fac puțină lumină aici. Scuzați-mă că vorbesc cam încet, dar nu sunt așa obișnuită încă cu filmatul și vreau să zic să fac niște am zis să fac niște charcoal, să-l pun la prăjit și să fac lumină și chestii. Să mă uit pe aici dacă nu văd ceva, dar deocamdată nu văd nimic. Aici avem o lumină, o vagă lumină și se întunecă, punem pătuțul și dăm pe somn. Gata, haideți să vedem dacă s-a prăjit cele 4 bucăți de cearcă. Haideți să facem o bucată ca să ne putem face torte și să mergem la minat ca lumea. Ne prăjim și niște mâncărică cu lemn. Așa. Băgăm un cearcăul să ne prăjim niște mâncărică. O să nu zici că s-a blocat în furnal, nu, e ok. Dacă se închide filmarea, vă rog să mă scuzați, dar îmi face probleme mobizenul. Deci cam tot ce trebuie. Câtă piatră am mai luat? Avem 18 bucăți, deocamdată e ok, o să-mi culeg torțele. Pentru că torțele nu cresc în copaci. O să lăsăm doar o torță deocamdată aici să-mi lumineze. Facem aici rost de niște mâncare. Luăm asta, luăm și torța asta că e zi afară. Mai facem din lemne niște bețe. Facem un topor, un pickaxe, o lopată. Și am făcut 2 săbii. 3 săbi. Eu am făcut 3 săbii. Noi mai punem o săbie aici. Torțele. Mâncărica. Niște blocuri. Avem ce pune pe
hotbar. Să mai prăjim. De ce merge așa Minecraft-ul? Să mai băgăm la prăjit un cercol și să mai punem niște mâncărică. Mai luăm niște piatră să facem un furnal, să mai prăjim cu un cercol altă mâncărică. Că ne trebuie mâncărică mai mult decât torțe. Că dacă nu avem mâncărică, cam murim de foame. Băgăm aici. Ce merge așa treabă. Aici să mai băgăm, să mai facem un charcoal pentru torțe. Mai putem face un charcoal? Nu, hai să-l facem. Să nu irosim un charcoal. Ai prăjește de cărniță. Cred că aici o să mai trebuiască să bag pe foc 2 bucăți de lemn. Da, mai bag pe foc 2 bucăți de lemn. Până atunci mai fac niște torțe, fac niște botoși de piele. Golesc hotbarul să pun ce trebuie. Băgăm aici cărnița. Mai bag aici 2 bucăți de lemn, deci... Golesc hotbarul. Ăla ce vorbesc. Doamne, ferește, și vorbesc. Să mergem la cave-ul de unde am venit ca să putem mina. Avem acum mâncărică, deci suntem destul de safe. Cât stăm la minat, sper să nu murim de foame. Dar dacă e o criză, dăm pe peaceful sau ne dăm game mode să ne dăm mâncare. Nu! Și aici un cave mic. O să ne dăm torțele și suntem nevoiți să mergem sus. Niște lemn mai am, dar cred că o să mă bag să mai am. Haideți să mergem să mai iau puțin lemn. Ca să nu rămân fără, dacă o să vreau să fac un pickaxe în mină sau gen așa. Sau să las crafting table undeva și... Nu mi-am pus lopata în hotbar. Nu mi-am făcut lopată, seriously. Și toporul vine aici. Lopata aici. Torțelelelelelele. Torțelelelelelele. Le pun aici. Unde e mâncarea? Să bag aici și mâncarea asta aici și asta am 3 o mână goală. Hai să spargem aici. E mult mai ușor cu o lopată decât cu pumnul sau ceva. Și oricum eu nu prea am ce face cu o bucată de piatră și
să luăm niște lemn și am văzut acolo un chef, deci nu o să mai urcăm până la Honolulu. Asta e. Ne ajunge lemnul. Nu o să băgăm și sapling-uri pe foc. Dacă o să fie nevoie... uite cărbuni! Am găsit cărbuni. Gata e problema. Yay, avem cărbuni! Am făcut roșii de niște cărbuni, ceea ce este bine. E bine rău. Allahu Akbar! Au! Mai luăm niște cărbune. Hai să mai luăm. Cine știe când mai avem nevoie și nu avem. Oricum, cărbune... Dacă ai cărbune, ești destul de safe. Dacă ai cărbune, îți plătești mâncare. Dacă ai cărbune, îți faci torte. Și dacă ai mâncare, nu mor de foame. Dacă ai torte, nu te moară mobii, că e lumină și lol. Am primit o notificare. Yay! Se aude pe filmare, îmi strică filmarea, dar nu o să încep de la început, pentru că îmi place să fiu nesimțită și să nu primesc like-uri. De ce nu, știți? Mai ales că am azi de filmat foarte mult. O să mă revanșez cu clipurile care nu le-am, când m-am lăsat fără clipuri, și o să postez azi și mâine câte 3-4 clipuri pe zi. Să mă revanșez. Și dacă o să plec undeva, o să filmez din avans clipurile și doar o să vi le postez. Pentru că eu sunt mai prostă de felul meu și nu știu să vi le programez. Și mă gândesc că atunci când o să am și eu un calculator mai bun sau un laptop, să încep să fac gaming pe PC. Sau nu pot să zic pe PC dacă o să am laptop, da? Ați înțeles voi treaba. Ok, acum să mergem mai în jos. O să luăm pe aici. Punem o torță. Să nu zici, sper să nu zici că e fundător, ok? Și mi se termină picul fix ce v-am zis. Da, și aici e fundătoră, dar că cum nu mai mi-au torțele cu mine, că am cărbuni. Și acum o să găsesc mereu cărbuni. I done.